Seria Timpul Caliat, capitolul Sens, când viața nu mai este doar supraviețuire. Episodul 9. Sensul ca direcție, nu destinație. Există o oboseală subtilă atunci când omul trăiește permanent în senzația că încă nu a ajuns. Încă nu este suficient de realizat, suficient de vindecat, suficient de sigur, suficient de acolo. Și astfel, viața începe să fie trăită ca o continuă pregătire pentru un viitor în care, poate, va începe în sfârșit să simtă pace. Dar sensul nu funcționează ca o destinație finală. Nu există punct magic, după care viața devine complet clară și lipsită de îndoieli. Există doar direcții mai coerente cu cine devii. Și asta schimbă tot, pentru că atunci omul încetează să mai trăiască așteptând momentul perfect. Începe să privească sensul ca pe felul în care merge prin viață. Nu doar prin marile alegeri, ci prin lucrurile mici. Cum vorbește cu sine, cum își folosește timpul, cum iubește, cum se raportează la corpul lui, cum rămâne prezent în momentele dificile. Sensul se construiește în repetiția acestor alegeri, nu în revelații permanente. Și poate că una dintre cele mai mari iluzii moderne este că viața trebuie să fie extraordinară tot timpul ca să aibă sens. Dar multe dintre cele mai profunde experiențe umane sunt simple. O conversație reală, o dimineață liniștită, un moment de adevăr, prezența lângă cineva iubit, capacitatea de a respira fără grab. Problema este că mintea caută adesea sensul doar în intensitate, în rezultate mari, în transformări spectaculoase și astfel pierde viața care se întâmplă deja. Aici apare maturitatea profundă, să înțelegi că sensul nu este ceva ce vei avea într-o zi. Este modul în care alegi să trăiești acum, cu câtă prezență, cu cât adevăr, cu câtă coerență, cu câtă autenticitate. Pentru că există oameni care ating multe obiective și totuși rămân deconectați de viață. Și există oameni care trăiesc simplu, dar atât de prezent și autentic încât existența lor are greutate reală. Sensul nu vine doar din ceea ce construiești, vine și din felul în care locuiești propria viață. Și poate că acesta este unul dintre cele mai liniștitoare adevăruri. Trebuie să rezolvi întreaga viață astăzi. Nu trebuie să vezi tot drumul. Uneori este suficient să mergi într-o direcție care te apropie de tine. Iar în timp, viața începe să capete sens nu pentru că ai ajuns undeva perfect, ci pentru că nu te mai îndepărtezi constant de ceea ce este viu și adevărat pentru tine.